Greetings to you today in the name of the Lord Jesus. Salutări vouă astăzi în numele Domnului Isus. We're continuing our review Ne continuăm recapitularea noastră on the Prodigal Son. asupra fiului risipitor. You remember the first parable was about the lost sheep. Ați amintit și prima pildă era despre oaia pierdută. And the Lord was saying in this to these scribes and Pharisees Și Domnul le spunea acestor farisei și cărturari and the publicans and the sinners that he was sitting with. și vameșilor și păcătoșilor care stăteau cu el acolo. He said, listen, there was a man who had 100 sheep, Ascultați, era un om care avea 100 de oi, but one was missing. dar lipsea una. And the shepherd went out, he left the 99, Și păstorul s-a dus, a lăsat pe cele 99 and he found the one. și a găsit-o pe aceea. And he said in that parable, he said, there's more joy in heaven, Și a zis acolo în pilda aceea că este mai multă bucurie în cer. or joy shall be in heaven for one sinner that repenteth, Va fi bucurie mai mare în cer pentru un singur păcătos care se pocăiește, than 99 righteous people who need not repentance. decât pentru 99 de oameni drepți care n-au nevoie de pocăință. But Brother Martin, I thought it was God's will for everybody to repent. Exactly. Dar, frate Martin, am crezut că voia lui Dumnezeu este ca toți să se pocăiască. The Exact. Bible said, for all have sinned and come short of the glory of God. Biblia spune că toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. It's not God's will that any man perish, Nu este voia lui Dumnezeu ca niciunul să piară. but it's God's will to have people get saved and the joy it brings heaven. Ci este voia lui ca să fie toți mântuiți și să aducă bucurie cerului. The joy it brings the shepherd. Bucuria pe care o aduce păstorului. And in the second Și al doilea rând, parable is about the woman who lost her coin, one of her valuable coins. a doua pildă este despre acea persoană care și-a pierdut o monedă And that coin valoroasă. Și acea monedă meant a lot to the family. însemna mult pentru familia Has aceea. much value to this coin. Avea o mare valoare această monedă. Many times they would wear the coins around their necks, under their garments, to protect them, to keep them. De multe ori păstrau monezile în jurul gâtului ca să-i păzească, să-i păstreze. But somehow she lost one of them, Dar cumva ea a pierdut una din ele. and she swept the house till she found it. Această femeie și a măturat până când a And you know găsit-o. what she said? Știi ce a zis? She got all her neighbors together and said, come, I found my coin. A strâns toate vecinele și a zis, veniți, mi-am găsit moneda. And then you know what she said? She said, there's joy in heaven. Și a zis, este bucurie în cer. Look what it says in verses 10. Ascultați ce spune versetul 10. Likewise I say unto you, there's joy in the presence of the angels of God. Tot așa vă spun că este bucurie înaintea îngerilor lui Dumnezeu. Now notice it didn't say the angels were rejoicing. Ascultați, nu spune că îngerii se bucură. Of course, I'm sure they were. Să sigur că și ei se bucură. But in their presence. Dar zice în prezența lor. Well, who's in their presence? Înaintea lor. Cine este înaintea God the prezența lor? Father. Are you listening? Dumnezeu Tatăl, asculți? This is what he's talking about. Despre El vorbește. God the Father has the ability Dumnezeu Tatăl are abilitatea to have joy de a avea bucurie and to rejoice. și să se bucure. Heaven's full of joy and rejoicing. Cerul este plin de bucurie și de veselie. He said here, there's more joy in heaven over one sinner that repenteth. Spune aici că este mai multă bucurie în cer pentru un păcătos care se pocăiește. That's what he said. Așa spune. In the presence of the angels. Well, the Lord's in the presence of the angels. Înaintea îngerilor. Cine este înainte? The Lord Jesus. Îngerilor. Domnul Isus. Father is. Tatăl este. Right now, Jesus is speaking this parable to him. Chiar acum Isus le vorbește această pildă lor. And tomorrow, Și mâine we're going to start into the next verse, okay? o să începem de la versetul So următor. please stay with us to review this. Vă rog, stați cu noi ca să recapitulăm acestea. God bless you. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Write us. Scrieți-ne! Some of you have been writing and so faithful. Unii dintre voi în scrisul către noi ați fost așa de credincioși. For praying for us, Că vă rugați pentru noi, for supporting us, că ne ajutați financiar, for sending us your thoughts and ideas ne and trimiteți encouragements. încurajări și gândurile, ideile voastre. This is not a one-man show. This is part of the church. Nu este un spectacol al unui singur om, ci este întreaga biserică. Part of the same body that most of you are in. Suntem parte din trupul al bisericii în care sunteți și voi, cei mai mulți dintre voi. And if you don't know Jesus Christ personally as your Lord, Și dacă nu cunoști pe Iisus Hristos ca Domnul și Mântuitorul God bless tău, your heart, you will when this thing is over. Dumnezeu să te binecuvânteze, vei fi See you când tomorrow. vom sfârși acestea. Ne vedem mâine. Lord bless you.